Salutare și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi o să facem un daily vlog. O să mergem înspre zăpadă. Nu știm exact în ce locație, pentru că vreau să trag niște cadre cu drona și să prindem un pic de skill cu această jucărie. Dimineața am început ziua am trezit pe la 11 jumate. După care mi-am băut și am mâncat un sandwich. Am băut cafeluța și am mâncat un sandwich. Și ulterior am încercat să repar o placă de păr și m-am tăiat la deget. Am reușit performanța de a mă tăia când am încercat să deschid niște căpăcele, pentru că why not? Trebuie să umbli cu cuțite peste tot. Hai că am și pus niște motorină, am umflat roțile. Să văd unde am cheile. Am pus niște motorină de aia mai scumpă, gen. Că este extrem de frig unde las eu mașina, este fix în mijlocul pustietății și bate vântul din toate părțile, nu ține absolut nimic, gen un bloc, o parte sau ceva de genul. Iar dimineața, sau când vreau să deschid mașina, este extrem de înghețată. Și bănuiesc că motorina asta mai aditivată, sau ce tip de motorină au ei, ar putea face aprinderea mașinii mai ușoară. Să nu consume nici atâta pe timpul de iarnă, mă gândesc. Fiind mai aditivată, bănuiesc că se aprinde mai repede și nu consumă atât de multă motorină. Nu știu, vă întreb pe voi, cine știe, puteți să-mi lase în comentarii dacă am dreptate sau nu. Și continuăm drumul. Ai aflat unde mergem? Nu. Încă n-am aflat unde mergem, însă măcar mergem înspre frig, oricum, că scad gradele. Știi cum se numește asta? Criptura. Am putea să o luăm. Dar stai tu să iei penele. Nu șumănesc. Nu ești să înțelegi nimic din el. Facem... O punem pe sticlă. O pui pe sticlă. Mă grătar.
Ai un prieten nou? Da, suntem la Belice. Tocmai ce ne-am făcut un nou prieten. Vrem să mergem să tragem niște cadre acum cu drona, pentru că suntem foarte aproape de lac și este extrem de frumos. Vedem ce o să iasă. Haide! Uite! Ce faci, frumoasă, vezi că o să îți zbâre urechile de la asta. Dacă se sperie. Eu se sperie săracă, dar nu o să aibă nimic. Uite aici, nu. Mă, ce frumos ești, uite, dă așa din toată, din toată coada. Frate, nasole, că-ți îngheață mâinile incredibil. Eu pune mâna și. Păi da, da, până îl bag ăsta aici. S-a ridicat și... Cred că ți-o mănâncă. Da, am venit un pic mai la deal și vreau să trag un shot cu drona fix pe acest drum. Sper să nu vină vreo mașină să mi o... Și suntem destul de vizibili aici, chiar dacă suntem imediat după curvă. Ar fi trebuit să fie aici cum spune, Acolo erau coletele tale. da, acolo erau coletele voastre de la Black Friday, aveți grijă. Haide. Hai că intră acum în aplicație. Închidem ca să nu pierdem căldura din mașină.